Bună ziua, stimați reprezentanții mass media, stimați cetățenii Republicii Moldova. La început, mai scurt, în начале сессии мы, депутаты-социалисты, представляющие экономический блок, экономическую группу фракции партии социалистов Республики Молдова, провели пресс-конференцию 2 февраля, кажется, на которой выделили основные цели и задачи фракции социалистов на предстоящую весенне-летнюю сессию парламента Республики Молдова. Как тогда мы видели это? Обеспечение законодательной поддержки инициатив президента Игоря Дадона и правительства Иона Кику. Второе. Совершенствование законодательства, изменение действующих и принятие новых законодательных актов в соответствии с соглашением об ассоциации и по обязательствам Республики Молдова перед другими партнерами для устранения отставания в этом вопросе, которое было допущено в предшествующий период. Третье. Реагирование на проблемы, поднятые бизнесом и гражданами страны. Депутаты-социалисты постоянно контактируют с населением, работают в территории, видят проблемы и через подготовку законодательных актов эти проблемы решаются. Жизнь внесла коррективы в наши планы. В связи с пандемией добавились задачи законодательного содействия правительству в его деятельности по борьбе с вирусом. Поддержка здравоохранения, бюджетного сектора, населения и бизнеса в этих сложных условиях. В этих целях на комиссии по экономике, бюджету и финансов, а также на комиссии по сельскому хозяйству, но конкретно на комиссии по экономике, бюджету и финансов были рассмотрены и поддержаны более 45 законодательных инициатив, в том числе более 30 поступивших от правительства, около 10 проектов от президента и около 10 от депутатов. На каждом заседании комиссии в обязательном порядке присутствовали представители правительства, прежде всего Министерство финансов и Министерство экономики. Также частыми гостями на заседании комиссии были представители руководства Национального банка Молдовы и Национальной комиссии по рынку ценных бумаг, а также другие представители центральных органов. По финансово-экономической проблематике мы подготовили и предложили пленуму парламента более 15 выступлений с места из центральной трибуны. Основные направления. Конечно же, это изменение государственного бюджета. И в апреле, и в июле. Как известно, в июле эти изменения правительство приняло под свою ответственность. Но тем не менее мы детально изучили эти изменения и обсуждали их на стадии подготовки проекта с правительством, а именно с министром финансов и сотрудниками министерства. Второе. Изменение законодательства, регулирующее финансовый сектор. Здесь проекты, касающиеся деятельности Национального банка Молдовы и Нацкомиссии по рынку ценных бумаг, ЧНПФЕ. Это проблемы финансового сектора, проблемы микрофинансирования, проблемы небанковских кредитных организаций, проблемы закона об акционерных обществах и, конечно же, различные законодательные акты, регулирующие деятельность страховых компаний. Третье. Рассмотрение инициатив, направленных на решение конкретных проблем в области строительства, транспорта, туризма, инфраструктурных проектов и прочее. Необходимо отметить, что в повестке дня Комиссии по экономике, бюджету и финансов до 70% рассматриваемых вопросов, проектов, инициатив – это были инициативы президента, правительства и наших депутатов. В результате, первое, к объемам финансирования бюджетного сектора и бюджетных инвестиций, первоначально предусмотренных в государственном бюджете, который был утвержден в декабре прошлого года, дополнительно в этих сложнейших условиях, условиях, когда сокращались бюджетные поступления,
Дополнительно было выделено более 2,5 миллиардов лей на бюджетные расходы. Это всецело денежные средства, направленные на борьбу с вирусом и поддержку бюджетного сектора, населения и бизнеса. В результате также у нас практически нет долгов перед Еврокомиссией, Международным валютным фондом и другими партнерами в части изменения законодательства. Либо эти изменения, законодательные акты, приняты в окончательном варианте, либо готовы ко второму чтению. И, наконец, сегодня сложилась уникальная ситуация. В сложнейших условиях на казначейских счетах Министерства финансов накоплены значительные финансовые ресурсы – около 9 миллиардов лей, и у местных органов – около 2 миллиардов. Это свидетельствует не только о высоком уровне финансового менеджмента правительства, но и о высокой степени ответственности правительства за завтрашний день. Это дает нам уверенность, что все инициативы президента и правительства будут исполнены. А это и повышение заработной платы, и пенсий, других пособий, а также исполнение инфраструктурных проектов, дороги, освещение, водопровод. Практически по каждому населенному пункту, как известно, хорошие дороги – это практически миллион лей каждой примарии. Но здесь также и создание производственных площадок, о которых недавно говорил премьер, планируется создание порядка 16 производственных площадок. Все это будет исполнено. Уважаемые, я хотел бы предоставить слово по конкретным вопросам заместителю председателя Комиссии по экономике, бюджету и финансов Петру Бурдужу. Mulțumim foarte frumos, domnul președinte Comisiei, stimați reprezentanți ai mass media, stimați cetățeni. Grupul economic din cadrul Comisiei Economie, Buget și Finanțe am ieșit la începutul sesiunii primăvară-vară, dacă o să faceți o retrospectivă și o să vedeți care priorități au fost stabilite la începutul acestei sesiuni. Aș vrea să remarc anume acele poziții și priorități care le-am trecut prin cadrul Comisiei și au fost aprobate în cadrul plenului Parlamentului. Aici vreau să fac referire că la începutul sesiunii am atestat o problemă destul de negativă în sectorul social în ceea ce privește creditarea în sectorul nebancar. Am spus atunci că aceasta este un genocid social asupra cetățenilor care sunt îndatoriți prin creditele cele care se eliberează fără anumite garanții, fără anumite priorități de penalizări și așa mai departe. De aceea, în cadrul Comisiei a fost examinat în februarie legea cu privire la Comisia Națională a Pieței Financiare, legea cu privire la antreprenat și întreprinderi și codul fiscal, unde au fost adoptate, deci, anume, acele prevederi fiind aduse în concordanță cu solicitările consumatorilor și a ofertanților de pe piața serviciilor de creditare nebancară. Anume, aceasta a dus la protecția consumatorilor, la promovarea practicilor de creditare responsabilă și atenuarea riscurilor de îndatorire a persoanelor fizice. O altă prioritate care a fost stabilită la începutul sesiunii primăvară-vară a fost de a reda turismului la nivel național ca o vector de dezvoltare națională. Anume, în cadrul Comisiei au fost examinate și promovate mai multe reglementări în ceea ce privește legea cu privire la întreprinzător, precum și organizarea și desfășurarea activităților turistice în Republica Moldova. În februarie au fost aprobate modificările la aceste legi, prin care au fost facilitate activitatea de întreprinzător din domeniul turismului prin completarea genelor de activitate în bază de patentă de întreprinzător cu activitățile de prestare de servicii turistice pentru ghizii turistici, precum și pentru proprietarii din casele rurale. Anume aceasta a avut un impact asupra mediului de afaceri și asupra veniturilor la bugetul de stat prin simplificarea procedurilor de inițiere a afacerilor în domeniul turismului, care au contribuit la susținerea și dezvoltarea micilor afaceri
în sate. Este un lucru foarte important, deoarece anume acolo, la noi, este prioritar să revenim la aceste sate pentru a dezvolta infrastructura lor locală, pentru a dezvolta inițiativele locale. O altă inițiativă legislativă care am propus-o ca prioritate la începutul sesiunii de primăvară-vară a fost dezvoltarea platformelor industriale. Și vreau să remarc că în această sesiune au fost deschisă o zonă economică liberă la Dubăsari. De asemenea, a fost consolidată activitatea zonei economice libere de pe strada Sprâncenoaia, unde au fost reîntoarse circa 2,38 hectare, unde se desfășoară un centru de inovare și cercetare în domeniul ingineriei. Aș vrea să facem și alte referiri, dacă o să facem o retrospectivă de vara anului 2019, când în domeniul Horeca a fost majorată taxa cu valoare adăugată de la 10% la 20%, anume cu ajutorul și cu implicarea grupului economic și a fracțiunii Partidului Socialiștilor, a fost modificată această taxă cu valoare adăugată de la 20%, micșorată până la 15%. Vreau să fac reiterare de asemenea și la unele subiecte care numai puțin sunt importante pentru dezvoltarea domeniilor de afaceri și pentru funcționarea stabilă și cu perspectivă a sectorului real a economiei. Aici o să fac referire la achizițiile sectoriale, acolo unde a fost aprobată legea privind achizițiile în sectoarele energetice, apei și canalizării, transporturilor și a serviciilor poștale. Un lucru numai puțin important, care a fost destul de minuțios studiat în cadrul grupului cu profil economic din cadrul fracțiunii, a fost proiectul Prima Casă. Deci acolo unde s-a făcut acces persoanelor fizice, care deci a fost majorată vârsta de acces la aceste proiecte de la 45 la 50 de ani, a fost micșorată cota de eligibilitate a persoanei fizice de la 10% la 5%, a fost extinse categoriile de beneficiare acestui proiect și în cele din urmă el a fost aprobat în plenul Parlamentului. De asemenea, nu vreau să mă repet, dar de fiecare dată împreună cu colegii din fracțiunea Partidului Socialiștilor, deci am intervenit acolo unde a fost necesar și acolo unde am primit ecouri din sectorul real al economiei că lucrurile nu merg bine, acolo anume s-a intervenit. De aceea, dacă se poate, o să prezint cuvântul colegului nostru, domnul Radu Mădreac, deci care va prezenta și inițiativele din sectorul cu profil agricol. Mulțumesc! Eu o să prezint cuvântul președintei Comisiei pentru Agricultură, Industria Alimentară și Mediului, domnul Mădreac. Mulțumesc, președinte. După cum și-a fost menționat de colegii mei, o sarcină care a fost pusă de bază de către fracțiune, asta este acordarea în totalmente suportului Guvernului pentru realizarea aceiei programe care a fost pus în fața dumnealor, care s-au pus ei în fața dumnealor. De aceea, fracțiunea și colegii au muncit atât la proiectele care sunt din partea Guvernului pentru îmbunătățirea acestor proiecte prin diferite amendamente, inclusiv și proiectele care au fost înaintate de către colegii noștri din fracțiune pe acest domeniu. De către fracțiunea socialiștilor pe domeniul agroalimentar au fost înaintate în această sesiune trei proiecte și 8 proiecte care au fost examinate, proiecte care vin din partea Guvernului. Și să mă refer, practic, la fiecare proiect în parte, pentru că noi nu discutăm de cele inițiative care sunt înregistrate sau sunt în procedură, noi vorbim de cele care au fost deja adoptate și este rezultatul, deja ele sunt, mai bine zic, dau efect aceste proiecte. Pe domeniul cadastrului au fost aprobate 2 proiecte, ceea ce ține că la ziua de astăzi Agenția Cadastru are acea posibilitate majoră pentru a face corectitudine în 450 de localități. Noi știm că avem diferite conflicte la nivel de persoane fizice sau juridice în diferite sate, ceea ce ține că este suprapunerea
hotarilor acestor terenuri și ajung prin instanța de judecată, era finanțare pentru aceea, costă foarte scump, finanțare nu este, deci această modificare a legislației le dă acea posibilitate ca agenției cadastru ca să facă acele corecturi în, pe acele terenuri care sunt au o greșeală. Numai puțin important s-a lucrat pe, în domeniul dezvoltării la nivel de localități, de sate. Pentru aceasta a fost aprobată acea lege numită LIDER, proiectul LIDER, care prin modificarea acestei inițiative dă posibilitate de a avea acel parteneriat între primăriile locale și diferiți asociați, iar cunoaștem cu toți că primăriile nu sunt în nou acele surse ca să poată participa cu o parte. Prin această modificare s-a dat acceptul să se grupeze și să acceadă la acel fond de subvenționare în domeniul agricol și dezvoltare rurală. Un alt direcție care a fost examinată în a fost ceea ce ține cu siguranța alimentară. Noi am primit în luna noiembrie, decembrie, acea legislație care era, eu vreau să zic că e o greșeală tehnică, când atunci când importurile de produse alimentare și acele tiruri staționau la intrările în țară, pentru că așa a fost o scapare a guvernului precedent și produsele alimentare, ușor alterabile, cu termenile până la 30 zile, ele nu aveau dreptul ca să accedă în Republica Moldova, cu atât mai mult acele întreprinderi care importă materie primă staționau și era o problemă că putea să ajungem cu rapturile care sunt goale. Nu mai puțin important, că sunt șonșuri de produse care erau importate ușor alterabile, care sunt produse sociale. Un alt proiect ce ține din domeniul siguranță alimentară este cel care s-a insistat în Parlamentul precedent, iar acum în acest Parlament s-a acceptat, s-a adoptat ce ține cu marcarea produselor. Pentru că cunoașteți că era exclus termenul de producere, se menționa numai termenul de valabilitate și atunci se crea o confuzie pentru consumator, că nu știa care data producerii și nu știa care este produsul. De care prospețime, se zic în altă limbă, este prima decadă, a doua decadă sau a treia decadă de parte a termenului de valabilitate. Și se duce producătorul în eroare. Deci, prin această modificare care a fost aprobată de către colegi, de către Parlament la inițiativa colegilor, s-a făcut o claritate și în această direcție. O altă măsură și o altă modificare a fost ce ține cu proiectul și de aprobat prin legea subvenționării, unde s-a dat dreptul ca agricultorii să se grupeze, așa numitul proiect de 312, care prevede că grupul de producători și asocierea acestora. Pentru că atunci când producătorii mici se unesc într-un grup, ei pot obține diferite favori și a fost adoptat și pe direcția dată acest proiect în această direcție. Eu vreau să spun că guvernul, prin asumarea de răspundere la rectificarea bugetului, a alocat fondului de subvenționare 100 de milioane de lei, iar reieșind din acele practici anterioare neplăcute, eu vreau să mă întorc la anul 2019, când Nordul Republicii a fost distrus de calamități, atunci acea grindină strașnică, și Sudul Republicii. Până la urmă, cu colegii împreună, am întocmit diferite dosare de la diferite comisii, le-am înaintat guvernul de pe atunci. Producătorii nu le-a fost alocat niciun suport ca să-și revie după aceele calamități, ca în toamnă să ajungă ca să nu aibă sursă pentru a pregăti terenurile pentru anul 2020. De aceea, prin această modificare și alocarea 100 de milioane, prin un amendament care a fost înaintat, acele 100 de milioane vor fi distribuite conform unui regulament aprobat prin hotărâre de guvern acelor agricultori care au suferit pentru ca de a-i stimula ca să poată să se pregătească terenurile pentru anul 2020 prin procurarea semințelor și achitarea altor datorii care le-au acumulat în procesul de activitate.
S-au aprobat și alte acte normative importante pe domeniul agricol, pentru că noi suntem într-o activitate destul de aprinsă, pentru că noi avem și acel fond care este fondul vie și viță și vie, care a fost aprobat prin achitare 25 de milioane cota agenților economici și 25 de milioane de lei din fondul subvenționării. Agenții economici le-a fost transferate datoriile sau achitările care au fost deja făcute pentru anul 2021, reieșind din situația pandemică și economică care este la ziua de astăzi, iarăși pentru a pune umărul ca dumnealor să se dezvolte această ramură. Sperăm la timp apropiat situația epidemiologică să îmbunătățească, iar agenții economici trebuie să dezvolte activitatea. Iată o parte din ceea ce am vrut ca să menționez din activitatea Comisiei și colegilor din fracțiune a Guvernului, care au avut o susținere largă în cadrul Comisiei, pentru a-și putea avea o activitate în folosul cetățenilor, în folosul agricultorilor, pentru că acesta este un sector destul de strategic pentru Republica Moldova, dar totodată el este și un sector care, să spunem, care depinde în mare măsură de situația climaterică și din Republica Moldova. Vă mulțumesc! Stimați cetățenii Republicii Moldova, aș dori să adaug niște momente. Мы, депутаты-социалисты, всегда придерживались двух основных принципов. Принципы прагматизма и принципы реализма. Это всецело соблюдалось нами и весенне-летнюю сессию парламента. Наша деятельность была направлена на достижение конкретных результатов. И мы не отрывались от земли. Мы учитывали те реальные проблемы, которые стояли перед страной, гражданами страны и бизнесом Молдовы. Правительство со дня своего приведения к присяге неоднократно демонстрировало свою компетентность, ответственность и гибкость постановки и решении проблем. И то, что сейчас происходит, позволяет нам уверенно смотреть в будущее в этих сложных условиях. И мы гарантируем, что все свои обязательства правительства и государства Республики Молдова будут выполнены. Никаких проблем в выплате заработной платы, пенсий и других пособий не будет. Мы это гарантируем. А сейчас есть и тотал, чиновим планификат себе информировать. Так, Сент-Антрибер. Мулцумим. Мулцумим.